In Africa? Sau în Africa, zic. Da, domnule, recuperez. Cum? Hai, mă, are niște băieți, pare că are niște băieți. Recuperez, nu, recuperez. You got that smile, that you're a drug lord there. You got a drug lord smile. Ah, recuperez. Yeah! Hai, haideți să facem. Haideți. Bun. Așa. Haideți la podcast. Bun, ne-a dat subiectele bărbosul. Vă rog frumos să deschideți. Pentru cine nu știe, Muchinca, nu știu dacă ai văzut. Da. So, we have some subjects from the bearded guy. And we're gonna have to say about everybody has gotta say about the subject stuff. Ok, like, so know? Ok. Deci dacă vrei să citești tu, de fapt ai de să o lăsăm pe Ioana stăte. Dacă poți să citești primul subiect. Așa, primul subiect. Ce ați face dacă de mâine nu ar mai exista stand-up-ul? Dar dacă stand-up-ul ar exista în continuare, însă ar fi declarat ilegal și s-ar pedepsi cu închisoare de la 5 la 7 ani. Ați risca și ați face în continuare stand-up sau nu? Nu. Păi și acum am o chinca. Aceeași chestie în engleză. Nu mă lasă pe Claudiu. Ah, era convins. Ah, credeam că luăm în ordine și acum nu. Ca la șah, gândeam. Da, e simplu, mă. Ce ai face dacă n-ar mai fi stand-up? Da, știu. Hai cu prima asta. Păi ce aș face dacă n-ar exista fenomenul de stand-up? Așa. M-aș apuca din nou de corporație. Serios? Păi ce altceva? Păi, cumva trebuie să... la început... Trăiești? Da, la început probabil că asta ar fi prima chestie pe care m-aș duce. Că vreau să mănânc. Asta e... Da. Și după aia, vedem. Poate găsesc altceva ce pot face pe lângă, nu știu. Munca pământului. Munca nu-mi place, dar... Să cultiv mure. Dar cred că mi-ar plăcea mai mult decât corporația munca pământului. Și asta cu dacă ar fi ilegal... Eu cred că m-aș risca un pic. M-aș băga un pic la un fel de stand-up underground și așa. În catacombe. Da, pe undeva pe bărulețe din astea, în clădiri cu bulină roșie și... Da. Adică te întoarce în deco pe vremuri. Dubioși, da. Asta vrei să... 1900... Chișu. 1900 Chișu. 1900 Chișu. Da, aș face. Barul sub Dâmbovița. Chiar aș vrea, nu știu, adică mă gândesc că chiar dacă n-ar fi la fel de mainstream și așa, deși nu e mainstream deocamdată, dar cred că e amuzant. E amuzant, da. Dar numai degrabă n-ar fi mai ok să găsești o altă formă, adică să nu fie tot stand-up-ul, dar să găsești o altă formă care să fie derivată din asta și să fie tot comedie, știi? Adică să ieși un pic din zona asta, știi? Gen să urc. Să arzi legal totuși. Aha. Făcând în același timp... Adică nu dai punchline-ul, știi? Doar premisa, am înțeles, da. Nu, dar nu folosești premisa. Vulgarități, nu mai mergi pe sistemul ăsta de monolog, ai găsești loophole-uri. Asta aș putea să nu mai folosesc vulgarități, adică aș putea foarte simplu. Încredere, ai zis, dar nu vreau, mie îmi place cuvântul place pula și da, exact, eu da, vreau da. Să-l spun, vrei adică să-l... vreau să-l împart cu toată lumea. Da. Nu, dar probabil că aș căuta și ceva în zona comediei. Da, bă, tu ești efectiv un băiat care ești exact, ai discursul ăla de om care a plecat din corporație și are discursul ăsta așa de, bă, aș căuta tot ceva în zona de... Eu întotdeauna eu am trăit toată viața în zona Nerva Traian și aș vrea tot în zona Nerva Traian. Dacă nu e Nerva Traian, poate ceva pe lângă zona Nerva Traian, ceva adiacent. Da. Dar eu las întotdeauna las loc de... Bună ziua! De bună ziua, da. Mamă, ce nu sport oamenii ca tine să-mi bag pula. Bă, ori te duci all-in, ori nu mai stai atâta... Dar mă duc all-in pe o chestie, dar e ceva care... Da, dacă te întâlnești acum cu fosta ta șefă, îi zici bună ziua? Bineînțeles. Și azi răspunde? Da. Păi n-ai plecat corect de la muncă. Înseamnă că ai plecat prea... Și la revedere, sper să ne revedem într-o zi. Nu. Așa ai plecat. N-am plecat așa. Da, păi dacă n-am zice bună ziua așa. Pe stradă, dacă te vede. Păi... A, și vă și opriți și vorbiți așa 5 minute? Da. Dar când te-ai întâlnit cu ea vreodată? Cu șefa mea?
Da, bineînțeles, am muncit în același birou, la două birouri distanță. Nu mă, după ce ți-ai dat demisia. A, după ce mi-am dat demisia, nu. Da, fac, normal că te vezi la serviciu, dar după aia... Da, nu m-am mai întâlnit cu ea. De ce să mă întâlnesc cu ea? Adică, de ce să... De ce îmi puneți întrebările astea? Și că-s gagicăt așa. Bă, unde se îndreaptă discuția asta? Adică, dar de ce? Eu nu mai iubesc pe șefa mea. Stați un pic, e emisiune din aia în care la sfârșit apare șefa mea. Da, da, da. Și hei, Claudiu, te întorci la corporație. E practic o metodă de a-ți spune că nu mai există stand-up. Da, și că ești concediat. Așa, Ioana Sătate, a cărei zi e în curând, la mulți ani. Happy birthday. Mulțumesc. La mulți ani. Mulțumesc. Bravo. Ce părere ai despre primul subiect? Păi dacă de mâine n-ar mai exista stand-up-ul, probabil că aș încerca să aflu secretul femeilor independente. Ai murit curiculum asta. N-ai simțit că pute când ai zis asta așa? A, de la video chat? Era mirosul ăla de cadavru. A, gata. Am făcut cu Moisescu, acum iar m-a chemat și iar am încercat să vorbim despre asta și se simțea așa, n-aia, că mai las-o, recu. Am pozat-o lumea în metro, gata, odată, coaie, să ne calmăm. Așa. Aș face versuri despre prietenii falși. Nu, trebuie să dai... Trebuie nu să știu zici despre niște, ce vorbiți. Trebuie să zici niște lucruri care nu sunt site-uri. Păi, probabil că aș continua oricum să postez în continuare pe Facebook. Ok. Că de acolo îmi iau o energie, recunosc, că nu pot să mă las de chestia asta. Și aș face asigurări în continuare, ceea ce am și făcut înainte să pătrund în... Lumea, să mă bag șopa aici între în, voi. În zona. În zona asta. Da. Și nu cred că m-aș duce la pușcărie pentru fără pușcărie. Adică înseamnă neapărat că mergi la pușcărie. Clar, dacă ai făcut stand-up, te bagă cineva la pușcărie sau e gen ilegal, primești amendă la început? Hai să citim aici. Scrie 5-7 ani. A, da, eu da, scuze. Ce problemă, ești nou. Nici. Dar nu că ești nou. Nu, mie nu-mi place să citesc de asta. Da, de asta te-au dat afară din corporație. Da. Că n-ai plecat tu, hai să fim serioși. Ce-i drept, da. Și până la urmă, de ce n-ai vrea să faci închisoare pentru meseria asta sfântă? Păi sigur, nu m-aș abține nici acolo, că le zice la aia, fac păfuriș, așa. Bă, vă zic așa, dar nu râdeți. Unde s-ar faci? La pușcărie. La pușcărie? La pușcărie. Te-ai zis că nu vrei să mergi la pușcărie. Păi nu vreau să merg la pușcărie, asta zic că oricum, dacă mă duc la pușcărie, după aia de la 5 la 7 ani, o să fac și mai multă pușcărie. A? Că fac acolo. Că nu mă abțin, fac glume de alea. Ok. Că nu o să ai Facebook. A. Da, și dacă și depinde făcând stand-up acolo, e că nu poate să-ți dea... Da. Păi nu, că îmi suplimentează pedepsa. Așa că vrei din prima să nu zici. Păi da. Mm-hmm. Da. Corect. Bun. Eu m-aș apuca de farming, de să cresc capre. Asta aș face. Mă atrage din ce în ce mai tare ideea de a munci pământul și de a mă amesteca cu animalele. Așa. Mă atrage din ce în ce mai tare. Chiar mă uiș la fishing, cum se numește, fishing and hunting, postul ăla. Am mai uit pe TVR1 duminică dimineață că e despre viața satului și așa. Chiar m-aș apuca de capre. Să am caprele mele undeva la Măcin, nu m-aș duce la Atoderin, că e mai fain la Măcin, că au și apă. Și m-aș apuca de capre, aș face brânză, aș vinde brânză, aș tăia miei, adică aș fi neacătă. Asta m-aș face. Iar dacă ar fi ilegal, n-aș mai face. Eu mă tem de pușcărie, adică nu, mă tem rău de tot. Încă sunt drăguț. Știu că sunt drăguț. Sau m-ar fute că am față de nenorocit. M-ar fute de cu ciudă. What you say, Măchinca? Dacă stand-up nu mai exista, eu întotdeauna eram obsedat cu investiție și probabil ceva în linie cu asta. Da, investiție în Africa. Investiție în Africa? Da. Pe ce se investește acolo? Foarte multă chestie. Agricultură, teren. Uite, agricultură! Da. Na. Teren, să construiesc case, dar cu ceva, hai să zicem, sustainable investment, știi? Să facem casă din plastic, din gunoi. Avem corporatistul aici care poate să-l traducă. Ce-a zis? Da, am văzut că au făcut deja asta cu case din plastic, da. În bidoane. Da.
Da. Ci chiar mi s-a părut o idee și bună și părea și că... Exact. Adică ziceau chiar izolează. Chiar izolează, da. Da. Probabil nu se va izolează? Izolează de căldură, de frig. Bidoanele? Da, da, da. Bidoane da. Sau mai, și mai erau și pă, la suprafață am văzut că puneau dopuri. Da. Da, și făceau izolația din bidoane și din asta. Da. Da, plasticul ține... Păi și ai investi, adică sună în momentul ăsta că dacă ai investi acolo, nu prea ți-ai recuperat banii aia. Da. Ba da. I-a distrus visul acum. S-a uitat așa, căcar, da. În Africa? Sau... În Africa, zic. Da, domnule, în Africa. Recuperez. Cum? Hai, mă, are niște băieți, pare că are niște băieți. Recuperez, nu? Recuperez. You got a smile, that you're a drug lord there. You got a drug lord smile. Ah, recuperez. No, don't problem. Worry about it. I got an AK 47. And the laughter is... Recuperez. Cam așa. Don't worry about it, I get it. Aha. Da, da. Pe cum recuperezi? Ai zi... Că oameni sunt niște mituri despre Africa. Că oameni sunt săraci. Ok, grămadă de oameni sunt. Dar sunt aproape un miliard de oameni acolo. Unde sunt un miliard de oameni? Africa. În Africa? În Africa, miliard. Și dacă ai doar 10% care sunt middle class, 100 de milioane de persoane care poate să cumpere foarte multe chestii. În middle class? Da. 100 de milioane? Da. Asta e calculul, da? Dacă 10% este, dar e mai mult decât 10. Da? Da. Păi și practic oamenii săraci sunt în restul? Bine, aveți bogați, hai să zicem câți bogați. Cât bogați? 1%, ca peste tot. Peste tot, da. Da, da, da. Dar, în România sunt mai mulți. Dar sărăcie acolo, ce înseamnă sărăcie? Oameni care nu lucrează cu bani sunt classified ca sărac. Dar dacă te duci acolo, la fel ca dacă te duci aici la țară, oameni la țară care nu sunt sărac, că se descurcă, dar sunt classified ca că sunteți sărac, că nu aveți... Nu, știi? Dar dacă le întreb, dacă sunt, dar nu se simte că suntem săraci. Avem o viață ok. So they have properties and... They have land, they have food, they have... Diamante, au și diamante. Da, au foarte multe chestii, dar nu sunt neapărat săraci. And would you go to prison? Nu. To do stand-up? Nu, că nu vreau să fiu stereotype, știi? You'd rather invest, da. I'm too smart for that shit. You're not gonna put this mine in the prison. Exact. Nu, dar probabil o să fac actorie de comedie, dacă asta ar fi ilegal. Mm-hmm. Deci tot în comedie, dar altceva. Da. Am înțeles. Eu dacă n-ar mai fi stand-up-ul, nu cred că aș mai face nimic. Adică, ba da, asta aș face și eu. Cred că m-aș retrage la țară și mi-aș... Capre. Da, dar pentru mine. Adică n-aș mai... Efectiv, n-aș mai vrea să am contact cu lumea exterioară. Aș vrea să uit că exista perioada asta de stand-up și așa. Și să stau acolo și să... îmbătrânesc printre nepoți. Să-mi bat pula și să ud așa castraveții, să-i culeg, să mâng iar de iuți. Așa, și după aia, dacă ar fi ilegal, cel mai probabil aș găsi asta, exact asta aș face, aș găsi o soluție, exact cum era pe vremea al Ceaușescu, de a practica, dar găsind loophole, așa, știi, să fuzi sistemul. Dacă n-aș fi la țară și, bineînțeles, mi-aș mânghia de iuți. Dar planurile noastre nu sunt foarte happy, să mă așa. Păi dacă nu mai există stand-up, e clar că s-a dus totul drecu. Bun, întrebarea numărul 2, Muchinca. Da, citesc eu. Te rugăm. Sunteți în aceeași încăpere cu Papa Francisc, Bill Gates și George W. Bush. Aveți dreptul la o singură întrebare pentru fiecare.
la care ei, vor, ei vă vor spune adevărul. Ce îi întrebați? Bum! Am citit bine. Eu zic că trebuie să-mi notez aici dacă vreau să răspund la întrebarea asta. Așa, Papa Francisc. Papa Francisc, care e? Ăsta ultimul, da. Ăsta de acum, da. Ok. Dar de ce-ți notez? Că după aia uit. Le-ai scris aici. Păi nu, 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 dar vreau să scriu la fiecare întrebarea și răspunsul. Pentru că eu știu și ce răspunsuri să aibă. George. George. George W. Bus. Tufiș. Așa. Bun. Eu l-aș întreba pe Papa Francisc unde-i chivotul. Că ăștia au chivotul și nu vor să-l arate. Pe mine mă fascinează asta cu chivotul legii. Știți despre ce vorbesc? Nu? Nu. Era o legendă, știți despre ce vorbesc? Era o chestie, chivotul, se presupune că acolo era prima armă nucleară. Adusă de extraterestri. Așa se presupune. Pentru că în chivotul ăla, eu am văzut la televizor, în chivotul ăla, când a apărut chivotul, s-a distrus Ierusalimul cu chivotul ăla. E ca o cutie mare, așa, foarte frumoasă, sculptată, cu lei, cu așa, purtată niște oameni și cu chivotul ăla s-au câștigat niște războaie. Și chivotul ăla e ascuns undeva de papalitate și nu-l arată la lume. Și se presupune că aia e prima bombă nucleară. Aha. Și vreau să întreb unde este? Eu cred că pot să-ți dau un răspuns. Cred că pot să-ți dau un răspuns. E nu. Nu există. Nu știu ce merge. Iar pe Bill Gates l-aș întreba câți bani are, pentru că nimeni nu știe cu exactitate da, câți bani. Toată lumea știe cu exactitate. Nu știu cât un miliard, nu. Mai mult, mai. Stai mă, că zic acum. Nu, păi aici greșești, vezi câți bani are el fizic. Lasă că chestii. La el? Câți bani are acum la el? Asta vrei tu să-l întrebi? Dar n-ar fi fascinant păi, să întrebi. Păi, hai să-mi dai și mie $100. N-ar fi fascinant să întrebi un miliardar câți bani ai tu la tine în momentul ăsta? A, deci asta vrei? Să văd câți bani are. Aia sunt miliarde, are miliarde. 104 miliarde de dolari. 104,3. Da, dar cât are la el? Holy shit. La el nu prea are în pula mea, îți dai seama că e cineva care merge cu dar el acolo. Dar lasă-mă în pace, de ce răspuns tu în locul lui Bill Gates? Pentru că n-am fost la Papa Francisc, n-am auzit ce ai zis. Iar pe George W. Bush, habar n-am. Chiar nu știu, nu știu ce l-aș întreba. Pentru că nu prea mă pricep politica din afară. Nu, nu știu, chiar asta nu știu. Pas. Băi, George W. Bush seniorul înseamnă, nu? Senior? Nu, George... Junior. Junior, George W. Păi George W. Bush. Păi nu, e George Bush ăla. E George Bush, da. E George Bush, da, George W. a fost amândoi președinți. Știu. Stai că s-o a fost în 92. Ce? E 9-11 pe Bush? Ăla nici nu știe unde are pantofii. Chivotul. Chivotul în continuare. Chivotul. Nea Bush, papa a zis că nu știe nimic. Matale, știi de chivot ceva? Loredana, chivotul. Mi-am notat aici, gata. Cine vrea să mai zică? Bă, eu pot să zic eu. Eu pe Papa Francis l-aș întreba dacă știe cu certitudine că există Dumnezeu. Ce? L-aș întreba dacă știe cu certitudine. Ok, l-aș întreba altceva. L-aș întreba dacă are gumă la el. Nu, dar nu te lua după mine acum. Dacă are gumă. Cum ar fi să vrei să zici întrebarea și eu în spate? Aveți idee dacă există gumă în buzunarul dumneavoastră? Nu, chiar l-aș întreba asta, dacă știe cu siguranță că există un Dumnezeu sau mai mulți Dumnezei. Papa Francisc e virgin? 10. Nu, știu. Dar o său Iohannis să vină. Probabil că sunt niște copii care poate să spună. Shit. Bun. Ok, hai că eu mă retrag. Bun. În mine. Ne cerem scuze Bisericii Catolice pentru momentul fostului funcționar public. Da. N-a fost funcționar, da, corporatist, îmi pare nu. Stai mă, e ok să zic eu asta, că pe mine mă cheamă Popa. Ce face Popa? Eu am un buletin cu Claudiu Popa. Doare în pulă. Asta o zic că și Papa Francis. Mă piși pe buletinul tău.
Da, așa, cu Papa Francis, mă rog, de gumă. Pe Bill Gates l-aș întreba dacă chiar există nici asta. Bill Gates, ai gumă ca Papa Francis? Dacă tot v-am prins pe toți trei. Da. Nu, pe Bill Gates chiar l-aș întreba dacă... dacă există riscul să... cum să mă exprim? Doar cu cuvinte. Exprimă-te, dacă există riscul să murim din cauza descoperirii ăstora de la Google cu super calculatorul ăla care Quantum face... Quantum computer? Da, da, da. De ce să murim? Păi există foarte mare... E un risc foarte mare că în momentul în care cineva poate să hackuiască un astfel de calculator, poate să controleze foarte multe chestii dacă calculatoarele alea sunt implementate... Și aici se scoate chivotul. Da, atunci nu mai are rost. O să vorbesc cu Bugniș despre asta, dar să știi că așa. E imposibil, în primul rând, când te gândești la quantum computer, din păcate te gândești la ce am văzut noi în filme și avem senzația că e ceva tot puternic quantum computerul, care poate să facă niște chestii absolut miraculoase. Într-adevăr, pentru momentul ăsta sunt niște chestii wow, pentru că din câte am înțeles, poate face un calcul comparativ cu un supercalculator, de un miliard de ori mai repede sau ceva de genul. Da, da, da. Și asta e într-adevăr ceva, dar nu e niciun caz ce vedem noi în SF-uri și am văzut în SF-uri cu quantum computers care mai au pula mea, două zile și gata, controlează lumea, știi? Da, înțeleg că nu, dar având în vedere că s-a descoperit chestia asta și s-a creat chestia asta, mă gândesc că cumva o să avanseze și dacă el vede că se poate duce. Eu nu cred că știe Bill, da? Na, vrei să-l suni? Nu știam că... It was a joke, it's like his number is in my phone. Oh. I don't know him. Zambia! I'll free my people! Get the cargos! Recuperez. Recuperez eu. Bush. Așa, și cu Bush, pe Bush chiar l-aș întreba dacă are gumă la el. Să n-am picioarele. Adică, n-are, nu cred că are, nu cred că am nicio întrebare pe care, la care el să-mi răspundă și eu să am o curiozitate. Să sper că o să-ți răspundă. Să sper că o să-mi răspundă, da. Next. Cine vrea, adică nu e... Eu am notat, vrei să zic eu că eu am notat? Da. Da? Fiți atenți, Papa Francisc, l-aș întreba de rețeaua mafiotă din Vatican. Oh. Bă, acolo sunt chestii ascunse, vă zic eu. Și religie în general. Da. Pentru că în Vaticanul ăla se întâmplă niște chestii. Se întâmplă chestii, știu. De care omul nu știe. Da, da, da. Păi da, dar ai voie la o singură întrebare. Păi e și, am zis și. Rețeaua mafiotă din Vatican și religie. Și el zice, e... și ce vrei să știi despre ziceți-mi religie? Ziceți-mi și mie de rețeaua mafiotă din Vatican. Ziceți-mi și mie de rețeaua mafiotă din religie în general. E și religie. A, și religie. Nu, eu am crezut că vrei să-l întreb de rețeaua mafiotă din Vatican și după aia și despre niște chestii din religie, gen, bă, potopul s-a întâmplat. Bă, bravo, și asta e o chestie. Așa, pe Bill Gates, cum de are atâția bani când există iOS și Android? Pentru mine e o enigmă. Deci când are există... De mult, mă! De foarte mult timp. Deci, bun, a fost Windows, am înțeles că a fost primul. Dar după aia au apărut destul de rapid, a apărut Macintosh-ul și a început să se dezvolte iOS-ul, Linux-ul, da? Și Android-ul acum l-am pus și pe el pentru că și el acum poate fi considerat un sistem de operare... un calculator, practic. Poți iei Note-ul sau... Ce telefon ai, Radu? Samsung. S10. Și ăla mi se pare, nu? Poate fi docat. A? Și poți să-l folosești ca pe un calculator. Să pui mouse, tastatură, ai memorie de cât de 8 GB de RAM. Deci, na. Și asta e curios, cum a reușit el să aibă atâția bani din Windows, practic. Din Microsoft, nu? E o întrebare bună? Da. Păi, cred că pe jumătate, eu cred, nu-mi dau cu părerea doar acum, că majoritatea corporațiilor din lumea asta se folosește Windows. Și că a fost primul, practic. Da,
și că e cel mai la îndemână și e cel mai ușor de învățat pentru oameni, cumva. Da. Că s-au obișnuit cu chestia asta și poate să-și facă training-urile între ei. Da. Cred că de acolo e. Da, totuși, de ceva timp am observat că în corporații s-au băgat totuși niște mecuri. Bine, nu la becuri. Nu la pulime. Da, nu la pulime, dar ăștia au mecuri în general. Da. Așa, și pe George W. Bush l-aș întreba, deși sunt convins că ar mesteca gumă, efectiv. L-am văzut niște clipuri cu el. A fost o chestie când au fost toți invitați, Obama, W. Bush, Clinton, care nici la săracul sâmba, pula, zici că după ce au fost președinți, a venit cineva, le-a băgat o seringă în gât și au rămas toți așa, pula. Mă uitam la el, era George W. Bush și, nu mai știu, la o comemorare a soldaților morți în Afganistan, o chestie în asta destul de întunecată, așa, știi, și serioasă. Și cântau un cor din ăsta de gospel și toată lumea foarte serioasă și George W. Bush care era acolo la comemorare, dădea și din cap așa, zâmbea și făcea cu mâna la oameni. Băi, îți dai seama, omul e legumă, efectiv, în pula. Și totuși l-aș întreba, mizând pe faptul că e legumă, l-aș întreba dacă i-a zis taică-su cine l-a omorât pe JFK și de ce. Boom! Boom! Shit! What the fuck was that all about? World War 3 loading. Exact. Serios, sunt foarte curios. Adică, da. Până acum, în teoria conspiraționistă, pe locul întâi, ideea că a fost omorât de CIA. Da. Pentru că aflase de extraterestri. A fost primul președinte și ultimul care a aflat ce s-a întâmplat pe lună și ziceau și ăștia, uite, Dan Aykroyd, care a fost la Joe Rogan și ne-a și rugat Dan Aykroyd să promovăm Crystal Skull Vodka. Îi mulțumim lui Dan că ne-a trimis asta. Și prin Rogan, cred că prin Rogan ne-a trimis. Așa. Și Dan Aykroyd zicea că era prieten cu unul din astronauții care a fost pe lună. Și off the record a zis ăla că în momentul în care au coborât au văzut niște nave. A căcat. Pe partea nevăzută. Nu. Dar unde? E și filmare, dar le-au zis ăștia, de ce îi comunicau pe două canale. Pe două canale, da. Canalul ăla oficial, NASA, și mai era unul cu The Bosses, așa, și cu agenția de apărare și cu toată lumea. Pentru că, logic, așa ar trebui să fie și cel mai probabil așa a fost. Nu știu acum dacă au văzut nave, dar logic e să fie pe două fire acolo, da. Să vorbești și cu ăștia din NASA, unde erau toți băieții care au ajutat să se ajungă acolo, și pe partea cealaltă CIA-ul, Special Intelligence Forces of the World. Stars of the World, da. Starfleet-ul lui Donald Trump, da, asta ar fi. Eu am schimbat ce am vrut să intre pe George W. Bush. Ce este de fapt în Area 51? Oamenii sunt curios. Da, dar nu cred că știu. Nu, da. Doar de la TASU. Oricum o să o întreb. Oricum, da, toți tu chiar ai cele mai reale șanse să faci chestia asta, știi? Pentru că te întorci și investești în Africa. Da, exact. Bill Gates, o să întreb în ce trebuie să pun banii mei. În ce tehnologie nouă? În ce să investești? Da. În cazul că în ce să pun telefonul pe care tocmai l-a scăpat în apă. Păi și mie, vezi că nu merge. Băi, Bill, cum fac, mă? Am un din ăsta la voi. Sau Bill, îmi instalez și mie Windows. Și la Papa Francisc, din ce știu, au o bibliotecă în Vatican sau la Vatican cu istorie, cum să zic, The Dark Ages. Aha. Ce s-a întâmplat din The Dark Ages și alea care au rămas practic și exact. Singurile sunt acolo. Sunt acolo. Da. Și o să întreb cât de mulți sunt oamenii de fapt. Că asta cam așa. Da. Cam pentru așa. Că e atât de ascunsă treaba asta și am crescut atât de da.
totul e bine, au fost niște războaie și știm de... Da. Dar nu vedeți în pula în ziua de azi dacă în Japonia se vorbește cu lejeritate de bomba atomică. Că a fost așa o... N-au ras tot... americani. Așa se e. Da. Mai explozivi. Da. Bun. Și eu pe... Joana! Pe Papa Francis l-aș întreba câți cai putere are Papa Mobilul. Păi dacă e Loganul ăla are 90 sau ceva. Nu, e un Citroen, are. Citroen. A, nu, e, n-a păstrat Duster-ul ăla? Păi da, mă gândeam dacă nu merge cu Dumnezeu sau merge cu... Cu Dumnezeu sau? Dacă merge cu Dumnezeu și că e vorba, mergi cu Dumnezeu înainte sau dacă are combustibil Dumnezeu sau Dumnezeu? Da. Așa, pe Bill Gates, ce faci, frate, ești 1 milion până luni? Și pe... Și e oracol. De cine îți place? Și pe Bush, cu cine ține? Cu Dinamo sau cu Steaua? Da. Pe Bush, da? Da. Curioasă, dacă ar investi la Dinamo. Ar trebui o investiție la Dinamo. Și mai ești dinamovistă, nu? Da. Bun. Nu știu ce înseamnă asta, dar... Nu, e bine, e bine că ești... E bine. E bine, sunt prieten loial, la bine și la greu, de 8 ani. Dacă pentru a deveni președinte, candidații ar trebui efectiv să se bată, pe cine ați paria la alegerile din 2019? Excelentă întrebare asta, să-i dea Dumnezeu sănătate la bărbos. Avem așa. Da. Hai să vă zic candidații ca să nu ne... să băgăm, să băgăm la pariuri. Hai. Hai să vedem candidați. Eu l-am deja. Și eu l-am. Cred că l-avem pe același. Pe cine? Iohannis. A, nu mă! Serios? La luptă fizică? La luptă fizică, Iohannis. Eu cred că e un fel de Steven Seagal. Iohannis! Eu cred că la bătaia e un fel de Steven Seagal. Cum să fie, mă, mâncați așa, specialist în Aikido? Dar nu se mișcă. Păi, adică e cea mai periculoasă scândură din lume. Și Steven Seagal, l-ai văzut în filme cum e, că e așa tot timpul și la un dat, bam, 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 și dubară pe toți pe acolo. Serios? Da. Eu paleologul, merg cu paleologul pe bătaie. Eu mi-l imaginez pe Iohannis bătându-se cu Viorica. Stai, deci, dracu, bă, da, pă, și Viorica, bă, s-ar putea să-i bată pe ăștia, Viorica, mă, vorbesc serios. Omori intelectual, aia, s-ar putea să fie rea. Dar eu merg pe paleologul pentru că ăla pare bun așa, dar omul cred că știe Aikido, cred că are jujitsu la el, serios. Ăla e un tocilar care nu, a fost bătut tot timpul. Asta vezi că s-ar putea să te păcălească cu treaba asta și s-ar putea să stea în sfoară frumos să facă de-alea pe unul pe tine. Eu merg cu paleologul. E prea frumos să fie adevărat. Adică are ceva, e ceva neregul la el. Și s-ar putea să știe bătaie, s-ar putea să știe bătaie. Paleologul, forever. Păi vezi, ceva de genul ăsta zic și eu de... Bă, voi nu știți, mă, Steven Seagal Klaus. Mă, e și Miron Cosma, îmi punea... Oh, Miron Cosma, Miron Cosma, da, clar. Va pula paleologul, gata, m-a schimbat. Nu, nu, nu. Ăsta a bătut, știți, de-aia cu târnăcopul, adică... Bun, și mai e unul în cavaș gura voastră, deci faci să-mi bat pulea, aș face un Mortal Kombat cu candidații la președinți. E unul, Cătălin Berenghi, care e candidatul dacilor liberi. Ăsta. Schimb, că aș vrea să văd între ăștia doi. Să fie un bărbos din ăla, un viking, așa, care cu dacii liberi în spate. Încercând să salveze dacii închiși. Pula mea. Berenghi, bă, băiatule, ieși cu numele ăsta. Coaie, vine Berenghi, să mă... Să fugă Iohannis, toți băieții. Ascunde senatul repede. Ați auzit, da, de partidul Demos? Demos? Da. Demos? Există un partid, da. Demos, da. Bun. Așa, mai ziceți. Dacă cine ăla e? Ăla e? Jesus, nu, ăla clar. Ăla e Berenghi. Ăla e ăsta, că știi că mă... Ăla, da, ăla e. Ăla e Moroșan. Dar chiar dată trec de bate ăsta. Da, da. Dar de ce nu are barbă de dac? E? A fost legionar. Legionar? Da, da, da. Berenghi. Bă, eu îl votez. Ce ai, mă, mâncați? Păi, bă, îți dai seama că dacii liberi au zis, bă, cine-i mai... Cine știe cu cuțitul? Fucking shit. Bă, nu, nu. Clanul dacilor liberi. Băi, știe, bă, la cap. Care operează în capital. Aseară a fost o coliziune între clanul dacilor liberi și clanul sportiv. Da, dacă o să devină la președinte, o să deveni un fel de Cecenia, zâmba picioarele. Da. Deci așa mai, o să fie. Da. Eu cred că o să apară la Cotroceni în training. Da. Exact cum e Kadirov. Da, da, da.
Știți, e îmbrăcat în porn național. Bă, dar să nu mai râdem de el, că omul legionar. Da, da, nu. Scuze. Scuze, Daci number one. Da. Ai cerem scuze bisericii catolice și Daci Romania. Da. Îmi place Dacia Duster mult. Da. Dacia Duster și Dacia Liberă. I go back. Nu-l cunoaște pe el. I go back. I hear study. Study medicine. I go back. Că el pleacă. El pleacă să studieze voodoo. The voodoo that you do. Așa. Ziceți candidați. Eu o să am o răsturnare. O să am o răsturnare aici pentru voi. Eu am zis paleologul, pentru că nu știam de ăștia, dar acum am mers pe legionar. Bun. Anybody else? Da, dacă nici eu nu știam de... Păi da, ăsta nu... răstoarnă toată situația. Da. Eu v-am păcălit acum, eu doar am aruncat asta în discuție, pentru că sunt bun orator și conducător de discuții. Și iată legitimația mea aici. Nu mă, dar ăsta a candidat, dar nu a strâns semnăturile necesare. Bă, gama și pula, da, ce e nevărmiu, îl iubesc. De la toți romanii liberi. Știați că catul ăla, că dacă ai urechea nu știu cum aici... Da, ești dac și dacă nu ești roman. Nu știu cum, da. Dacă e tăiată nu știu cum, ești roman. Da, dacă ai ăsta... Dacă e dințată... Dacă e, da, dacă e în jos așa, ești... Tu ce ești, mă? Ești dac sau ce roman? Da, n-ai nimic. A, ba da, are un bulb din ăsta, e roman. N-are urechea. Roman. Da, a pierdut la alegerile trecute. Am un bulb. Înseamnă că ești roman. Roman? Roman, fine. Ești dac, și eu-s dac. Și eu zic, la frații noștri, mulțumim. Bravă. Așa, bă, fiți atenți, eu am făcut un top aici. Și o să fiți surprinși, dar pe primul loc e bârna. Bârna, e înalt, bârna. E înalt. Mi se pare că fiind, știi mitul ăsta anul sere, că-s toți de la servicii. Și pe asta ai mers, am înțeles. Și Aulica a făcut și niște antrenament. Pare el, l-a spus că s-a dus în pula, că s-a dus ca idioții și dansau, nu mai știu pe unde pula mea. Da, dar pare așa, dar eu cred că pe Iohannis clar mi ți-l pune la pământ și dă cu piciorul în cap. Deci dacă ar fi efectiv o cursă din asta, de să ajungă la final cine bașa, eu cred că bârna e mușcă de cap, e din ăla de rupe urechi. Ia uite-l. Dar știu, îl știu, da, știu. Așa, după aia... după aia aș merge pe Kelemen Hunor. Kelemen Hunor, bă, yes, da, e rezistent, ungurii sunt rezistenți. Bă, e rezistent și are și căcatul. Da, îl știu, are, da. Are fața aia în pula mea. Da. Nu, eu nu cred că te bate, dar are o armă, sigur are o armă. Da. Kelemen Hunor. Humor. Kelemen Hunor. Humor. Așa, și pe ultimul loc în clasament aș merge pe Cumpănașul. Cine-i Cumpănașul? Cumpănașul care știi ce cred că face? Nu, e un terminat sinistru. Pot să zic asta în direct. Da. Deci muie ăsta are față... Băi, e panflemă în pula mea, că nici pe Mircea Badeanu n-a dat nimeni de cap. Deci muie ăsta are față... A, cum îmi bag pula în vicepreședintele primării. The fuck? Viceprimarul, pardon. În viceprimarul București. Și să-i dăm la muie. Arată și tu muie. Cine e? Arată muie. Arată și Bordea muie, băi. Am contract că așa rămuie. Așa. Îți dăm la muie. De nesimțit. Așa. Dar cine e vice? Nu e, mai o glumă, ce ai. Nu e, n-am nimic cu nimeni. Ți-ai pula măta. N-am nimic cu nimeni. N-am nimic cu nimeni. Așa. Cumpănașul mi se pare genul de bulangiu care dă telefon în pula mea și aduce trei verișori și începe să dea antine cu tacul de biliard. Ăsta cred că e Cumpănașul. Cumpănașul e ăla care stă așa, vine aia, te bat și el vine la final și tu du-te ai morții, mă. De ce candidezi, băga? Ți-ai să nu candidezi, băga mea și pula măta. Ăsta e. Ăsta e viceprimar. Nu știu. Eu sunt doar un copil. Bă, eu sunt un copil. Da. Tu ești Ivaș. Eu sunt Ivaș. Asta e. E o farsă? E Muchic, o farsă. Muchica, arată și tu, te rog frumos, muie viceprimarului. Acum e cu macara, da, da. Păi el e pe modă veche. Da. N-are asta automată de... Da. Bun, ăsta a fost topul. E touch. Da. E cu touch screen. A luat bucălaia a fost ăsta.
Ia stai să vă mă asta. Așa. Ziceți. Ziceți că n-avem toată seara la discuție. Eu zic că Viorica îi bate pe toți. A, Viorica, mă. Prin omor intelectual, stă închisă cu ei două ori într-o cameră. Pe da, și se apucă și le spune. Nu mai e, dar e bătaie fizică. Bătaie fizică, da. Da, da, eu merg și eu pe aia, că e bună. La fizică mi se pare că... la fizică. La fizică. Nu mi-am învățat la fizică. Viorica, sigur, nu? La bătaie efectivă. Eu cred că... Cred că ăla unguru. Kelemen? Kelemen Hunor. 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 Asta e humorul lui Kelemen. Ia uite-o. Băi, băi, iacule. Bagă un pic în camera asta. Hello, darkness, my old friend. Știi cum? Intră așa cu telefonul. I will eat your soul. Sexy, sexy, sexy. Bun. Și eu, Kelemen. Da? Da. Deci ne ducem pe unguri. Ne cerem scuze și ungurilor și viceprimarului și biserica și domnul catolic, cumpănașul mașul, și dacii. Toată lumea, ne cerem scuze. Doar umor, credeți-ne, nu ne băgăm umor, da. La nimeni, credeți. Nu. Nu. Da. Păi, nu. E un pamflet. Bun. E bine că nu am un viza. Ce? Dar ce, mă, tu deja ai cetățenie, nu? Nu. Dar nu e ok, știi că asta e registrată, nu? Da. Așa, așa. Nu, sunt belgean. Da, nu. A, dar e cetățean european, e european, ok. European, da. N-are, mă, nicio treabă, normal că nu suntem în state, da, să da, trebuiască. Da, bă, bă, okay, da, e legal aici, e legal. Da, frate, hey, nu e ok. Hey, nu, bă, hey. La noi nu e, legal, hey. Nu e că e legal sau ilegal, bă, hai, nu fi pula. Nu ții și tu aia, da, adică... Așa e statul României, hai, mă, te rog eu. Aveam un prieten, am un prieten, dar doar că n-am mai vorbit de mult, care avea permis de Cipru. Și în momentul în care mergea cu mașina prin țară, trebuia să ia carnetul vreo 6 ori. Bine, acum mai mulți ani. Așa, și îl prindeau, da? Și omul zicea, păi, am carnet de Cipru. Și păi zice, a, da, bine. Și pleca. Tu ești nebun la cap, e că... Exact asta e atitudinea statului român. Stai, da, ești bulangiu, să mori, puteai și tu să... De ce nu ți-ai făcut, mă, ești de România? Că n-am chef cu ai. Bine, bine, hai, vorbim. Du-te liniștit. Dar să nu mai mergi repede. Da, da. Momente și momente. Să aveți grijă că data viitoare vi-l iau. N-ai voie. Ah, da, corect, corect. Bun. Sunteți transformați... Asta e deja dubios. Da, sunteți transformați brusc într-un câine, păstrându-vă mintea și conștiința umană. Cât de bine credeți că vă descurcați restul vieții? Și în paranteză scrie, prietenii voștri nu știu că sunteți câine. Păi, bă, dacă aș fi câine, aș vrea să mă... Să te înfiezi. Da, da, da. Că tu iubești câinii, mă. Păi. Și... A, iubiști un câine și e cost. Deci mie șervețelul ăla, tine. Nu-l pune în gură, în plan, să fumuce și... nașpa și într-o parte și în alta. Așa, lingite la coaie, până să pui o muncii. Dar n-aș fi... Asemenea. N-aș fi câine care miroase drogurile. Aia mi se par muiști. Aia fi care ar fuma drogurile. Aia care dau în gât oamenii care aduc. Nu, nu-mi place. Da, cred că aș fi... Poți mi-aleg rasa? Da. Chihuahua aș fi. Chihuahua, da, Jesus Christ. Da, eu aș fi câinele, mă, câinele. Ești ceva, n-ai ce scauzi la mine. Păi, dar nu mă vezi. Ba da, eu pot să stau. Nu poți să te las să mor de foame. Trebuie să-ți arunc o boabă sau când mănâncă o chihuahua din ala. Mega amuzat, dar aș fi câinele unui pițipo. Vezi că am zis o chihuahua. O chihuahua? Nu cred că există un. Nu cred că au mascul la chihuahua. Chihuahua aș fi. Îți dai seama, masculul alfa la chihuahua care e... Ce? E tot o chestie așa. Da. Așa și cât de bine crezi că o să te descurci în restul vieții? Păi o să mă descurc dacă, ți-am zis, dacă sunt chihuahua. Chihuahua e plăcut de toată lumea, nu vin la tine, dar sigur o să mă iau pițipancă, o să trăiesc într-o poșetă și o să fiu foarte mișto. O să trăiesc într-o poșetă? S-a-n poșeta mea. Eu să spun, la ce poșete am văzut că au apărut în ultima perioadă la femei din alea, în pula mea, de poți să bagi și gazon, să ai duplex, gazon, da, acolo, da, da, să bagă cușcă, ai de toate acolo. Lift. Da, lift, exact. Să urci la buzunarul portofel. Așa.
Eu în mod sigur aș vrea să fiu bulldog englez și să stau cu Fix. Cu al care meu. E câinele tău, care da. E bulldogul. Să stați la vorbă, nu așa. Să stăm amândoi, dar și cu of. E efectiv, să-mi petrec restul vieții cu ei. Și exact cu mintea asta și cu... Exact așa aș vrea. Bă, stau calm, liniștit. Dar oare ai avea și putea, adică ai putea să și înțelegi ce zic? Clar, bă, da, ești adică... câine. Pe și câine, da. Aha. Cam asta ar fi. Care e rasa cea mai scump? Care e cea mai scumpă rasă? Vișla. Da. Că asta și pe ai 1000 de euro vișla. Da, asta. Pentru că sau pomerian de ăla, ăla și mai scump, da. La pomerian, ăla pufos așa de. Pentru cine o să dea bani la un cățel așa, mulți bani la un cățel, o să aibă grijă de cățel, vezi că cred. E ciudat că dacă dau atâția bani, s-ar putea să nu prea aibă de fapt da. Grijă. Da, o să am fie niște o să am un, da. O să am un butler, o să am tot să filipineză la câine. Eu sincer aș vrea să fiu un pug. Un ce? Pug. Un pub? E, bă, cel pac. Mai scump e mastiful tibetan, în pula. Cât e? Este 1,5 milioane de euro. Ai, lasă-o, treabă, dar se cacă aur. Bine, a fost el. Stai așa, stai. E unul din rasa respectiv. Da, unul din... A făcut el ceva special, până. Da, știi da, că da. Premiul Nobel. Da, nu, mastiful tibetan e cel mai scump. Între 2200 și 7000 de dolari. Ok. Da, dar și vorbește. Ah, nu, stai, mastiful francez, 3000 de dolari. Gorgi galez Pembroke, what the fuck. Ai, era al reginei, da. Mă, foarte drăguț, 1000 de dolari. Saluki, 2500 de dolari și mi-a arătat un Volvo. Ia uite coaie Chow Chow, e între 1000 și 8500 de dolari. Chow Chow e scump. Bulldog-ul englez e între 2500 și 9000 de dolari. Tu cât ai dat pe el? Nu. Câinele eschimos canadian, 7000 de dolari. Ce drăguț. Laushan, care e între 5000 și 8000. The fuck? Cavalier King Charles Spaniel, 1000 și 14000 de dolari. Cum arată? Eu ăsta, bă, băiatule, cocker spaniol de bătrână? Nu e chiar cocker, e așa Samuel. Și Samoedu, care e între 4 și 11000. Da. Foarte mișto. Da. Bun. Bun. Ce? Ziceți, mai avem eu un pic. Eu aș vrea să fiu ciobănesc. Ciobănesc? Da. Că mai au... Mioritic? Da. Să fii din ala de stână, așa? Da, da, și să mănânc mult. Și atunci nu o să mă judece în sfârșit nimeni. Zic, eu doar un câine. E doar un câine, dacă mănâncă foarte mult, de nu sunt foarte mică. E foarte, ceva normal, e foarte lățos, da. Da. Nu e gras, e foarte lățos, da. Dar știi că dacă ești la stână, o să fie nașpa. Nu la stână neapărat. Vreau să fiu ca... Am un de-asta de Asia Centrală care se face cam așa, cum are 3 luni pui și mănâncă foarte mult. Mănâncă am 4 câini și mănâncă mai mult decât ceilalți 3 la un loc. Da. Și îl invidiam, așa că mă uitam la el, îi puneam acolo, dispăceam conserve și zic, bă, da. E nou nivel să ce invidiez câinele, știi? Vreau să am o viață de câine. În gură de câine. Și m-aș descurca, aș lătra și eu când trebuie. La mine acasă vreau să fiu câine. Hai face cascul la ceilalți câini. Da. Tu ce zici, Paul? Eu aș vrea să fiu pug. Pug? Da. De ce? Pentru că ei sunt simpatici și drăguți și întotdeauna aș avea o familie care m-ar iubi cumva. Cred eu. Cumva. Smuiști, pagii, bă. Smuiști. Ha? Smuiști? Păi eu n-aș fi. A, tu ai fi... Na. Eu aș fi super... Bună ziua. Fi gen... Aș lăsa loc de... Aș lăsa loc de ham-ham. De hamuziua. Hamuziua, da. Păi bine, terminăm cu asta ca să fie totul bine. Da, da, chiar drăguț. Cine? Claudiu, citești tu? Cu ce vedetă credeți că ați putea să vă înșelați partenerul fără ca aceasta sau acesta să se supere? Uh-huh. Nu există! Nu există pe lumea asta. Cu ce deși vedetă? Eu cred... dar nu există. Bă, mă gândeam... Tu dacă că eu la asta mă gândeam serios, dacă ar fi ca Livia să te înșele cu Dwayne The Rock Johnson, ce ai zice? Ce cum ai putut? Da. Dar nu, dacă cum ai putut? N-ai da. Bravo. Dar mie nu-mi place. Ia m-ar înșela cu ăla din Sons of Anarchy, cu Jax.
Ăla-i preferatul ei, vorbesc. Ăla care merge așa. Ăla care merge așa, da, da. Ăla e preferatul ei. Ăla zici că e Stevie Wonder. Da, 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 da. Ăla este preferatul ei și a zis că ea s-ar fi măritat cu el dacă nu era, adică eu practic am intervenit în relația lor. Te-ai băgat tu repede. Și cred că dacă eu aș face dragoste cu ăla, nu s-ar supăra. Ăla cred că fiind singura vedetă în care ar putea să fac dragoste ca ea să nu se supere, știi? În rest nu există. Bun. E ciudat, nu, e ciudat, zici, da. Dar e ciudat. Dar nici eu nu cred e că există. E ciudat, dar fac orice pentru ea. Nici eu nu cred că nici eu nu cred că există vreo vedetă cu care aș putea să fac sex și să nu se supere Adela. Adică nu cred că gândește-te la o femeie, care, nu știu, Beyoncé în pula mea. Și nu contează cu cine. Da, s-ar, da, da, s-ar da, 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 efectiv, da, da, da. Că de ce ești mumuist? Da, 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 asta... da. Știu. N-am întrebat-o, acum nu știu exact părerea ei. O să vorbim o șansă. Da, sună și da. Bun, haide să... Da. Alo, da, asta cred că... am primit o ofertă de la Beyoncé. E Beyoncé aici, vrea să ne putem, ce fac, pot? Te superi mine. Alo, ce faci? Măi, ies și eu cu Beyoncé. Beyoncé. Am ieșit aici, la City Pop. Grill. Deci tu zici că nu există. Da, nici eu zic că nu există. Adică cel puțin pentru femeia pe care sunt eu cu Adela, nu există. Dacă v-am zis că a fost un proces, așa era. Din punctul meu de vedere, cum o știu eu, nu se bagă. Și să se consemneze acolo. Să se consemneze. Nu se bagă, eu așa mă știu. S-a notat, da? Mă surprinde la un moment. Să momentan, așa e. Da. Eu nu știu încă mă mai gândesc, mă, habar nu. Ioana? Eu sunt mai bagabant, așa. Și cu Jason Momoa. Aaaa, bravo mă, da. Și cu Matteo Berrettini. Cine? Pe ăla l-am descoperit recent, e un tenismen. Matteo Berrettini? Da. Stai că avem din regie, arată-l, se pun pozele pe ecran. Matteo Berrettini. Ia da. Că ridică Radu din sprijin. Dar român? Nici un român? Nici un român? Nu, mă întâlnesc. Ăsta mă? Arată și la cameră. Ce dracu ai găsit, bă, la băiatul? Hai mă, Ioana. Nici tu n-ai luat poza aia bună. Da, pare, l-ai luat surprins, da. Așa. Pare că l-ai găsit în poză și a fost... Bine, dar nu cu amândoi odată, adică să nu mă interpretați. Da, nu. Pe rând. Pe rând, da. Mukinca? Eva Longoria. Dar probabil nu o să supăr... Fără pâine. Nu o să supăr soția mea, familia mea. Mai degrabă, că why another white girl, știi? Că bagă-te cu unul de al nostru. Eva Longoria, eu nu știu cine. Desperate Housewives, nu? Da. Arată și la... Arată și la... Avem o grafică asta? În direct, deci, nu e? Da, nu știu. Dar sosia o să supără dacă merg cu o pițicoancă. Dar dacă merg cu dacă doamnă, o doamnă, doamnă doctor, este că, da. I understand, că she's beautiful, classy, da. Are tot. Da, ok. Deci să nu fie proastă, dacă să da, nu, da, da, na, da, să da, fie da, inteligentă. Da. Exact. Bun. Și Cosmin? Eu, deși nu-mi place ea, mă spigea cu, cred că cu Beyoncé sau ceva genul. Nu Beyoncé. Nu! Da, nu, în sensul că n-ar fi așa. Nu știu, chiar nu știu. Nu cred că există. Cred, nu știu. Hai tare că noi bărbații toți ne-am fustăcite. A zis Jason Momoa și ăla bagabantă for life. Ești într-o relație? Nici nu sunt ceva. Într-o relație. Are orice treabă. Ea, e, așa și mai am, așa și ăla și după aia pe ăla... Am 25, cam așa. Dacă sunt într-o relație, eram acum... Adevărat, nu. Bine, hai să Bun. Mergem atunci. Nu sunt în nicio relație. Da, apropo, da, și e și ziua ei. Și a făcut doar cât? 21 de ani? 28. Da, și... Puteai să lași trec. Las, găina bătrână, lasă, că știu eu ce... Găina bătrână moare prima. Bine, a fost un pamflet, a fost o glumă, da, dacă se uită așa. Da, da, că se numește a fost o glumă. A fost o glumă, da. Nimic nu este adevărat. Nimic. Totul este o iluzie. Iluzie. Noi iubim pe toată lumea. Da. Pe rând. Da. Și vă admirăm pe toți. Pe fiecare în parte, admirăm tot. Noi suntem admiratori cu vechime.
Doamna, fie. Deci tot, mai ales. Deci tot ce s-a făcut în țară, perfect. Bă, dar ce mai face Găbița, mă? Nu, nu, prin. Eu chiar îți curesc ce mai face Găbița. Ce? Dacă ar fi și curtea aici, n-are nimic cu nimeni. Da. Și eu mai am un prieten în curtea care nici el n-are nimic cu nimeni. N-are nimic. Deși mi-a zis clar, da. Curtea mi-a zis că, bă, nu suport pe Bădulescu ăla. Și nu mai știu ce că e. Dar el a glumit, el glumește. Clar că l-ar îngropa murlaca la... Nu, e! Iar el a zis, ai gândit. Hai, mă, dar de ce? Nu, a, după ce, nu știi când? După ce fumase droguri. Hai, mă, nu te lai, mă, dar stai, mă. A, de furase mașina aia și sărbătorea? Furase mașina, sărbătorea. Ok, ok, ok. De-a dat foc la jeep-ul ăla. Gata, mă, mi-aduc aminte, da, da. Pe Sisești. Când era pe Sisești. Pe Sisești, da, de-a bătut copilul ăla. Da, bă, da. Dar ce seară foare. Cu Băsescu, era cu Băsescu. Când au bătut din copilul ăla. Băi, ce-am râs în seara. Da, mă, dar fain a fost să văd cealaltă. Curtea, Nelu Curtea. Bun, mulțumim încă o dată, Dan Aykroyd. O să bem asta cu grijă. La revedere! Revedere! La revedere!